Bun găsit, vă spune de la media și George Dobre. Gazmetan încearcă să scape de grijile retrogradării, vreme ce formația condusă de George Coșta, CFR Cluj, aleargă după titlu. Aceasta este intriga confruntării din această seară de la media și o confruntare foarte interesantă între două formații cu obiective opuse, să spunem, dar și două echipe care au obținut rezultate complet diferite în prima rundă disputată în 2012. Dacă formația clujeană s-a impus pe teren propriu cu 1-0 în fața formației FCM Târgu Mureș datorită unui gol marcat de Capetanos, Gazmetan a pierdut în deplasare pe Arena Națională în fața lui Dinamo cu scorul de 2-0. Rezultate opuse obținute în condiții asemănătoare, însă pentru că ambele echipe au jucat multă vreme în această primă rundă din 2012 fără un jucător, au avut câte un fotbalist eliminat. Vedem primul 11 al celor de la Gazmetan Mediaș, formație pregătită de Cristi Pustai. Răzvan Pleșca este în poartă, Cosmin Frăsinescu, Mădălin Ciucă, Zarco Marcovici și Ionuț Buzean alcătuiesc linia defensivă. Todea, Isa Ba, Aimen Tahar, Vitinio și Ciprian Petre sunt într-o linie de mijloc în spatele atacantului Florin Bratu. Mulți, foarte mulți absenți de la Gazmetan Mediaș din cauza accidentărilor și suspendărilor. Vă voi da imediat amănunte. Vom vedea curând și primul 11 al formației CFR Cluj. De asemenea, o echipă afectată de suspendări și de accidentări pentru această confruntare. CFR Cluj începe partida cu Eduard Stâncioi în poartă, Vasile Maftei, Cadu, Felice Piccolo și Mario Camora în defensivă, Sixto Peralta și Pedro Celestino sunt mijlocașii defensivi. Modusu Gu, Rui Pedro și Rafael Bastos se află în spatele atacantului grec Panteris Capetanos. Eroul CFR-ului etapa trecută datorită golului de 3 puncte marcat împotriva celor de la FCM Târgu Mureș. Vorbeam de absențe ceva mai devreme la Gazmetan din cauza accidentărilor. Nu pot juca în această partidă Bud, Lițu, Bauap, Raul Del Campo și Costin Gheorghe, în plus Radu Zaharia este suspendat ca urmare a eliminării din meciul cu Dinamo. La CFR Cluj absentează din cauza suspendărilor Gabi Mureșan și portarul Betu, doi oameni extrem de importanți. De asemenea, sunt accidentați Godmeș, mijlocașul francez adus în această iarnă de la formația portugheză Naval, și portarul Mihai Minca. Așa se face că practic a treia variantă pentru postul de portar la CFR Cluj. Eduard Stânciu este titular în confruntarea din această seară, în plus rezerva lui Stânciu la meciul de la Mediaș este un fotbalist de la echipa secundă a CFR-ului, este vorba de Călin Tiuț. Cristi Panin, Nuno Diogo, Stoian Vranie și Ioan Hora, Liviu Ganea și Roni sunt ceilalți jucători de rezervă ai gazdelor. La Gazmetan Mediaș pe lista rezervelor se află Miloș Buhta, revenit în această iarnă de la Oțelul Galați, Florin Lazar, Sergiu Mut, Răzvan Avram, Nicandro Breveld, Dan Roman și Alex Muntean. Arbitrii acestui joc sunt Adrian Cojocaru, Cristian Nica, Adrian Vidan și Florin Miron. Acesta din urmă este arbitru de rezervă. Observatorii jocului sunt Viorel Boiț și Dan Lăzărescu. Înaintea partidei, Gazmetan Mediaș pe locul 12 al clasamentului cu 21 de puncte, un singur punct peste următoarea clasată, peste Voința Sibiu, și în același timp doar 4 peste Sportul Sulențesc, formația aflată pe prima poziție care duce în Liga Secundă la finalul sezonului. S-a rămas Mijel. Alege. Dacă Gazmetan Mediaș are grijile retrogradării, așa cum am spus și la începutul acestei transmisii, CFR Cluj luptă pentru titlu, este pe poziția secundă înainte acestei partide, la un singur punct de liderul Dinamo și are 4 puncte peste formația aflată pe locul 3, este vorba de Rapid. Vedem galeria venită de la Cluj pentru această întâlnire. 200 de suporteri ai clujenilor au făcut deplasarea. Un lucru remarcabil dacă ținem cont de faptul că este o temperatură scăzută aici la media și este foarte frig. Primăvara a venit doar din punct de vedere calendaristic. Din punct de vedere al temperaturilor încă nu este primăvară, este tot iarnă. Ceva mai devreme, pentru cei care nu știu, s-a disputat primul meci din această rundă cu numărul 20, o partidă câștigată lejer de FC Vaslui în fața Concordiei Chiajna cu scorul de 4-0. Vasluiul a ajuns în urma acestui succes la 36 de puncte. Este o etapă, o rundă foarte interesantă cu meciuri foarte atractive. Momentele premergătoare confruntării. Am văzut pe unul dintre jucătorii celor de la Gazmetan rugându-se înaintea acestui joc. Este vorba de Isa Ba, fostul jucător al celor de la FCM Târgu Mureș,
unul dintre cei doi jucători transferați în această iarnă de Gazmetan Mediaș. Celălalt este mijlocașul algerian, de asemenea titular în partida din această seară, Aymen Tahar. O pasă acum a lui Sugu, o pasă cu care era căutat Pantelis Capetanos. Rui Pedro trimite bine în partea stângă pentru Camora, cel care a lipsit etapa trecută din cauza unei suspendări. Centrarea lui Camora este deviată, mingea nu este trimisă peste poartă de Capetanos din foarfecă. Am vrut să spun că nu este offside. O primă mare ocazie, iată, apare în secunda 25 a confruntării de la Mediaș. Ocazie mare pentru CFR Cluj, o dublă șansă de gol pentru echipa lui George Coșta. Revedem centrarea deviată a lui Camora. Rafael Bastos a avut prima tentativă de a marca, apoi Pantelis Capetanos a trimis spectaculos din foarfecă peste poartă. Capetanos revenit, se pare, la forma din perioada în care a jucat la Steaua, în urmă cu două sezoane. Pantelis Capetanos termina sezonul în Liga 1 cu 15 reușite pe poziția secundă în clasamentul marcatorilor după Andrei Cristea. O pasă blocată, recuperează Oaspeți, însă doar pentru moment. A trimis balonul greșit Pedro Celestino. Îl vedem pe Răzvan Pleșca, a fost eroul celor de la Gazmetan Media și în acest sezon al Europa League. Ne aducem aminte cu toții, desigur, de prestația pe care Pleșca a avut-o în returul cu Mainz, o partidă câștigată de Gazmetan Media și după executarea loviturilor de departajare. Gazmetan Media și-a ajuns foarte aproape de grupele Europa League în acest sezon. Florin Bratu face pressing, iese la timp Eduard Stăncioiu și reușește să degajeze. Mingea putea ajunge la Rafael Bastos, dar am văzut o intervenție exactă a lui Zarco Markovic. Markovic însă nu are o continuare la fel de bună. Todea câștigă duelul, clujenii așteptau lovitură liberă pentru un fault făcut de Todea. Mingea este acum la Ciprian Petre. Petre șutează, gol! Gol Gazmetan Media și minutul 3, gol super marcat de Ciprian Petre, a doua reușită din acest sezon pentru mijlocașul celor de la Gazmetan Media și un specialist al paselor decisive. Are numai puțin de 8 în acest sezon. Șutează bine de la distanță, știam acest lucru despre Petre, nu știam însă că o poate face și din acțiune. Este unul dintre specialiștii fazelor fixe de la Gazmetan Media și un gol superb. Aștept relorile să vedem dacă mingea a fost sau nu deviată, însă prima impresie a fost că balonul nu a fost deviat. Iată din nou acțiunea lui Ciprian Petre și șutul extraordinar. Nu a fost vorba de o deviere, pur și simplu de o poziționare greșită a lui Eduard Stănceu. Portarul CFR-ului nu se aștepta la un șut atât de bun al lui Ciprian Petre. 1-0 pentru Gazmetan Mediaș din minutul 3 și avem, se pare, un super meci în această seară, în acest derby ardelean al rundei cu numărul 20 din Liga 1 Bergambir. O pasă pentru Sugu într-un duel cu Buzean. Markovic reușește să respingă mingea. Este acum la Vasile Maftei. Maftei, un fundaș central de meserie, însă un jucător foarte polivalent, este folosit de George Coșta în poziția de fundaș dreapta, el poate juca și mijlocaș defensiv. Peralta îi trimite lui Camora, extrem de ofensiv, fundașul stâng al CFR-ului, o centrare pentru Pantelis Capetanos, o centrare însă mult prea puternică. Un aspect interesant legat de statistica înfruntărilor dintre cele două formații, CFR Cluj nu a câștigat în, să spunem, era modernă a întâlnirilor dintre cele două echipe. Ultima și, de fapt, singura victorie obținută pe terenul Mediașului a fost consemnată, atenție, în 1948, atunci CFR Cluj câștiga la Mediaș cu scorul de 5-4. De atunci, e drept, au fost doar 3 confruntări între cele două echipe pe acest stadion. Maftei îi trimite lui Peralta, a intervenit bine Vitinho pasează pentru Todea, mingea trimisă de Isaba pentru Cosmin Frăsinescu. Frăsinescu centrează pentru Petre, balonul este respins de Cadu și a fost un hands făcut de Rui Pedro, execută repede cei de la Gazmetan Mediaș. Mingea este trimisă de Aymen Tahar. O pasă acum a lui Buzean pentru același Tahar. Presează acolo algerianul, însă fără succes. A protejat foarte bine Sixto Peralta. A fost jucător la Inter și River Plate.
Sunt mulți jucători în Liga 1 care au trecut la echipe importante. Le vedem Hențul făcut mai devreme, nu de Rui Pedro, cum am spus, îmi cer scuze, ci de Rafael Bastos. Bastos rămas la CFR Cluj, se spune, la insistențele lui George Coșta, pentru că altfel oficialii clubului doreau să renunțe la acest fotbalist. Pantelis Capetanos către Peralta. Nu aceasta cred că a fost intenția sa, de a trimite balonul în spate. Capetanos a reușit să-l deposedeze pe Tahar. Avem, iată, la Gazmetan Medias un Tahar, dar avem și un Taher pe Taher Bawab. Iordanianul este însă absent și în această seară din cauza accidentării. O pasă pentru Petre, excelentă intervenția lui Vasile Maftei. Mingea este însă la Isaba, un jucător cu o carte de vizită foarte interesantă, un fotbalist cu meciuri pentru naționala Senegalului, acest Isaba, și cu 3 sezoane petrecute la cunoscuta echipă franceză Auxerre. Isaba pentru Cristian Todea, care se descurcă foarte bine, un fotbalist cu personalitate. Todea este unul dintre motivele pentru care poartă banderola de capitan la Gazmetan. Celestino îi trimite acum lui Cadu, capitanul clujenilor. Mingea este la Peralta. Peralta îi trimite lui Maftei. Încearcă să-l blocheze Isaba. Maftei, centrarea sa este respinsă de Zarco Marcovici. La recuperare se află Rui Pedro. Marcovici pasează elegant pentru Vitinho. Mingea este trimisă de Cristi Todea pentru Bratu. Vitinho este deposedat regulamentar în opinia arbitrului. Am văzut apoi o intrare tare. Adrian Cojocaru lasă jocul să continue. O minge pentru Pantelis Capetanos. Capetanos în duel cu Marcovici. Protejează bine Capetanos. Să vedem continuarea grecului. O minge pentru Rui Pedro. Este deposedat Rui Pedro de Cristi Todea și mingea este acum la Florin Bratu. Florin Bratu folosit, se pare, în poziția de extremă dreapta de antrenorul Cristi Bustai. Vitinho este vârful împins al medieșenilor. S-ar putea să fie doar o impresie, au trecut doar câteva minute din această întâlnire. Florin Bratu îi trimite lui Tahar. Algerianul trimite pe jos, însă greșit recuperează Celestino. Excelent ritmul acestei partide în primele 7 minute ale confruntării. Peralta pentru Maftei. Îl vedem pe Cristi Pustai. Ieri a împlinit 5 ani de când conduce pe Gazmetan Media și respinge acum Marcovici. Buzean trimite greșit balonul. O decizie eronată a fundașului stâng al gazdelor. Maftei, Peralta și acum Celestino. Celestino pregătește șutul. N-a avut timp să pregătească șutul așa cum și-a dorit Celestino. Frăsinescu venise să-l blocheze. Până la urmă, Frăsinescu este folosit fundaș central, iar Mădălin Ciucă este fundașul dreapta al celor de la Gazmetan Media. Și vorbim despre 2 fundași centrali de meserie. Spuneam mai devreme că Pustai a împlinit ieri 5 ani de când conduce pe Gazmetan Mediaș. Este cel mai longeviv antrenor din Liga 1 în acest moment. Interesant un lucru. Din momentul în care Cristi Pustai a preluat pe Gazmetan Mediaș, CFR Cluj a avut numai puțin de 7 antrenori. Unul dintre acești 7 antrenori, este vorba de Sorin Cârțu, este invitat la Fanatic Show. Îl veți vedea la pauza și la finalul acestei emisiuni alături de Horia Ivanovici și Marius Mitran. O pasă trimisă de Maftei pentru Peralta. Peralta este presat acolo de Isaba, reușește să trimite înapoi argentinianul pentru Cadu. Cadu și-a prelungit nu de multă vreme contractul cu CFR Cluj. Este poate cel mai important jucător al clujenilor din era modernă acestei formații. Sugu reușește să treacă spectaculos de Isaba, a fost faultat de compatriotul său și este lovitură liberă pentru CFR Cluj. Iată intervenția tare a lui Isaba, o intervenție cu care mijlocașul celor de la Gazmetan Media și-a riscat un cartonaș galben. Un mic conflict stins de arbitrul Adrian Cojocaru. Cei de la Gazmetan încearcă să întârzie repunerea balonului. Rafael Bastos, pregătit să execute, reclamă faptul că zidul nu se află la distanța prevăzută de regulament.
Bratu și Ciprian Petre sunt oamenii care alcătuiesc zidul celor de la Gaz Metan, formație care conduce din minutul 3 cu scorul de 1-0. Centrează Bastos, nu reușește să respingă mingea. Mădălin Ciucă a dat pe lângă balon fostul jucător al Universității Craiova și al Gloriei Bistrița. Noroc că se afla în zonă și Ionuț Buzean. Stăncioiu, o minge care îl depășește pe Cadu, însă balonul ajunge la Camora. Camora pregătește centrarea, să vedem continuarea. O centrare pentru Sugu, șutul lui Sugu, respinge Markovic. Încă o fază periculoasă la poarta Mediașului, recuperează Peralta. Întoarce balonul Sugu, Maftei este acum la minge. Maftei s-a pierdut la această fază. Vorbim de un jucător cu mare experiență, însă era presat de Florin Bratu și a scăpat mingea în afara terenului. Acesta este Ionuț Buzean, fundașul stânga al echipei gazdă. Evoluții diametral opuse pentru cele două echipe față de ceea ce am văzut la CFR Cluj și la Gaz Metan Media și în sezonul trecut, și mărturie stau statisticile. Ei bine, în sezonul trecut, după 19 etape, exact câte s-au scurs până în acest moment din sezonul 2010-2011 al Ligii 1 Bergambir, ei bine, după 19 etape în sezonul trecut, Mediașul se afla pe locul 7 al clasamentului, avea 30 de puncte și era la cu două peste CFR Cluj. Dacă Mediașul se afla în lupta pentru un loc în cupele europene, CFR Cluj se afla la mare distanță de prima poziție pe care o atacă în această seară. Primite balonul tot de în afara terenului pentru ca unul dintre colegii săi, mai precis Florin Bratu, să primească îngrijiri. Nu, Ciprian Petre a fost jucătorul faultat de Cadu. Doi fotbaliști extrem de importanți a pierdut Mediașul în această iarnă. Este vorba de Paul Pârvulescu, ajuns la Steaua, și de Ovidiu Hopan, care a semnat cu Universitatea Cluj. Recuperează foarte bine Peralta, o pasă pentru Capetanos. Capetanos! Și este gol! Gol! CFR Cluj! 1-1! Pantelis Capetanos marchează pentru a doua oară în 2012, la două ocazie pe care a avut-o în această partidă. Grecul nu a mai iertat. Gaz Metan, CFR Cluj este din minutul 13, 1-1. Ce meci avem la Mediaș, ar putea fi cel mai spectaculos din această rundă cu numărul 20 a Ligii 1. Totul a plecat de la o eroare făcută de Isa Ba în faza precedentă. A pierdut mingea în fața lui Sixto Peralta. Nici vorbă de offside, nu cred că se punea problema. Excelent sprintul lui Capetanos. A reușit Capetanos să trimită balonul printre picioarele portarului Pleșca. Este un conflict acum izbucnit în jumătatea CFR-ului. Cei de la Gaz Metan Mediaș cer o pedeapsă drastică pentru un faul făcut asupra lui Isa Ba. Un galben pe care Adrian Cojocaru îl arată lui Vasile Maftei pentru această intervenție. Primul galben al acestui joc văzut de Maftei. Iată pentru ce. Iată intervenția la minge, însă extrem de tare a lui Maftei. Un galben meritat de fostul capitan al Rapidului. Intrare foarte, foarte tare asupra lui Tahar, care are nevoie de îngrijiri din partea medicilor pentru a-și reveni. Lovitură liberă pentru Gaz Metan Mediaș, formație care a condus timp de 9 minute cu scorul de 1-0. Ciprian Petre centrează. Petre, o balon deviat, s-a ridicat faniul de la margine, însă Adrian Cojocaru lasă jocul să continue. Mingea a ajuns oricum la cei de la CFR. Stăncioiu a pus balonul. Rafael Bastos controlează bine mingea, o pasă pentru Celestino. Peralta. Rui Pedro,
Din nou Peralta, omul care a dat pasa decisivă la golul marcat de Panteris Capetanos puțin mai devreme. Excelent a judecat faza jucătorul argentinian, o centrală lui Camora, deviată Capetanos, a atacat bine colțul scurt. Iată ce înseamnă instinctul unui golgheter. Iată-l pe Pantelis Capetanos, a crezut până în ultimul moment că poate ajunge la minge. Excelentă prestația de până acum atacantului grec. Este extrem de important pentru CFR Cluj felul în care se descurcă și în această seară și în partidele următoare Pantelis Capetanos, în condițiile în care CFR Cluj l-a pierdut în această iarnă pe cel mai important marcator al echipei, pe brazilianul Weldon, ajuns în China la Changchun Yatai. Weldon marcase în prima parte a campionatului de 7 ori, în schimbul unei sume importante CFR Cluj l-a cedat în China, l-a adus e drept pe Liviu Ganea, însă Pantelis Capetanos pare prima variantă pentru postul de atacant central la CFR Cluj în acest moment. Maftei pentru Cadu. Portughezul îi trimite lui Rui Pedro, pierde balonul ușor de sub control. Rui Pedro, un mijlocaș în vârstă de 23 de ani, fotbalist cu o carte de vizită foarte interesantă. Isaba greșește din nou, însă tot el revine. Acum a intervenit și Cadu. O nouă eroare făcută de Isaba, nu pare a fi într-o formă extraordinară. Fostul jucător de la FCM Târgu Mureș, un fotbalist de care s-a interesat în această iarnă și campionat Oțelul Galație. Petre acum la minge, Florin Bratu așteaptă balonul, primește acum fostul atacant al lui Dinamo. Tahar pentru Bratu nu iese și al doilea dribling, mingea revine însă la medie șenă, o centrare pentru Tahar, a respins însă foarte bine Stăncioiu. Sugu, Maftei și acum la minge este Peralta. O intervenție tare a lui Zarco Marcovici, a făcut semn imediat arbitrului Adrian Cojocaru că a atacat mingea și nu a dorit să-l faulteze pe lui Pedro, însă cred că l-a faultat pe fotbalistul portughez. Spuneam despre lui Pedro că este un jucător interesant, un fotbalist în care crede foarte tare George Costa. Rui Pedro, un fotbalist care are multe meciuri la tineretul Portugaliei, balonul este respins de Marcovici. Cel mai înalt jucător din Liga 1, Marcovici, are 2 metri și 4 centimetri, o pasă pentru Rui Pedro. Mingea este respinsă de Medieșen, nu a fost offside. Ocazie din nou pentru echipa lui George Costa, recuperează acum Rafael Bastos. Bastos încearcă să profite de o nouă neglijență, intervine însă bine de această dată Frăsinescu. Trimite balonul pentru Florin Bratu. O mulțime de erori făcute în debutul acestei partide de jucătorii lui Cristi Pustai. Au șansa să se revanșeze la acest contraatac. Primește Vitinho, mingea de la Petre. Vitinho, o minge pentru Todea. Todea pregătește șutul, trimite Todea. Balonul este deviat de Peralta și Stăncioiu evită cornerul. Iată ultima ocazie a celor de la CFR Cluj, pasa pentru Rui Pedro și balonul respins din fața porții de fotbaliștii lui Cristi Pustai. Multe, spuneam, multe neglijențe pe faza defensivă la Gazmetan Mediaș, cam visători fundașii medieșeni, cam visători și oamenii care ar trebui să asigure zona din fața fundașilor centrali. În special Isaba, cel care acum reușește să prelungească bine balonul pentru Vitinho. Am avut până în această iarnă și un Vitinha în Liga 1. De ceva vreme.